Bine v-am regăsit, stimați telespectatori și dragi prieteni care urmăriți emisiunea Orizontul Cunoașterii pe internet. Astăzi am invitat pe doamna Carmen Elena Țugui din Iași, care nu a mai fost de vreo 10 luni la emisiune, că a fost plecată din țară. Mulțumesc că ai răspuns invitației mele și bine ai venit. Bine v-am regăsit. Și astăzi am ales un subiect frumos, despre trezirea din visul minții. Așa. Ce înseamnă acest lucru? Încep tu sau? Da, dacă ai o introducere, poți încep. În fiecare dimineață noi ne trezim din somn și spunem că ne-am trezit din visul nopții, din visul care l-am avut atunci. Dar, de fapt, nu suntem cu adevărat treji. Poate sunt și persoane, dar mai puține, care se trezesc într-adevăr la... nu mai sunt în minte, pentru că noi atunci când spunem că suntem treji, de fapt s-ar putea să dormim până când trecem în alt plan și atunci să ne trezim și atunci dintr-un somn, să spunem că ce-am mai visat, dacă într-adevăr ne trezim și acolo. Deci cei care într-adevăr sunt treziți nu se mai identifică cu gândurile, pentru că asta este tot ceea ce se întâmplă, nu? Așa e. În ultima vreme se vorbește tot mai mult de această trezire spirituală, de această trezire în conștiință. Pentru mine trezirea înseamnă transcenderea ego-ului și trăirea în iubirea aceea necondiționată și în pacea care suntem, în natura aceea profundă a noastră. Trezirea spirituală poate fi bruscă sau poți să o faci în etape și intervine în primul rând un înțeles mental la început, adică începi să ai cunoaștere despre ce înseamnă o trezire spirituală, despre stările de conștiință mai înalte, citești, asculți, înțelegi că ești mai mult decât acest trup, decât ceea ce îți pune mintea, de mai mult decât stările emoționale, decât sentimentele, gândurile. Și cumva mintea începe să înțeleagă că e ceva în spate și e mai mult decât acest corp fizic, cu toate aspectele lui vorbind, și cele emoționale, mă refer și la sentimente, gânduri, emoții. Și pentru mine a fost important să parcurg și etapa de curățare emoțională a acestui spațiu emoțional. Deci toate tehnicile de lucru cu copilul interior, cu emoțiile primare, cu amintirile care mi-au dat anumite setări de comportament, a fost important să lucrez cu ele pentru a face curățenie în spațiu emoțional și acea înțelegere mentală să coboare în spațiu inimii. Așa cum se spune și în creștinism, coborârea minții în inimă. Pentru mine asta înseamnă coborârea minții în inimă atunci când ai făcut curat în spațiul acesta emoțional și nu mai rezonezi cu stările de furie, mânie, mândrie și toate cele care te țină prizonierul acestor suferințe. Și să atunci se produce acea înțelegere dincolo de minte, adică... Pentru că mintea atunci stă. Da, mintea când mergi în adânc și observi, întâi vine o stare de observare interioară și apoi constați că și acea observare cineva o autorizează, o recunoaște. Și mergi mai profundă, sunt anumite nivele, să le spun, interioare, în care de aprofundare, de
interiorizare. Dar pare simplu când spui că să intri în interiorul tău, să-ți urmărești respirația, să fii atent dacă simți ceva, dacă este ceva acolo înăuntru, dar este totuși greu de ajuns aici, pentru că eu știu că am lucrat câțiva ani buni ca să simt într-adevăr ceva înăuntru meu. Da. Și sunt persoane care spun că poți să ajungi, cum ai spus tu, poți să ajungi și brusc, dar este mai greu. Adică în urma unei suferințe puternice, nu poți să ajungi. Poți ajunge brusc și sunt relatări suficient de multe. Da, cea mai cunoscută este a lui Eckhart Tolle. Da. Și sunt persoane care ajung să interfereze cu acest spațiu profund al naturii noastre originale. Dar nu poți menține foarte mult dacă acel spațiu nu este curățat. Eu îmi imaginez totdeauna ca și cum înăuntru nostru ar fi soarele și trebuie să faci curat, așa, să cureți oglinda, să cureți fereastra pentru ca el să iasă la lumină, să iasă lumina aceea din interior, iubirea aceea necondiționată. Aceea să reverse în viața de zi cu zi. În orice faci, să reverse acel firesc al iubirii necondiționate, a unei liniște, a unei păci. Da, eu simt, când simt starea din interior, o stare deosebită, nu știu cum să o numesc, de bucurie, de emoție puternică, bucurie, căldură, simt. Și atunci când o simt, cât simt starea, pot să stau. Dar dacă începi să se piardă această stare, nu mai pot să... Deci încep să vină gândurile. În fundal ea există mereu. Da, ea există mereu. Ceea ce ni se pare că pierdem, nu e o pierdere efectivă, ci doar alunecarea, conștiința alunecă și se lipește de anumite gânduri care traversează spațiul conștiinței și se lipește de anumite gânduri, te identifici cu ele și pare cumva că am pierdut, am avut ceva și am pierdut, dar de fapt starea rămâne acolo, dar nu e nicio pierdere. Da, o acoperă mintea noastră. O acoperă identificarea asta cu gândurile și până la urmă reîntoarcerea și mereu readucerea acelei stări de observare, de iubire internă, se face cu blândețe, se face cu bucurie, nu cu supărare. Eu am avut și iar am pierdut și nu mi-a ieșit. Nu, te bucuri de fiecare dată când devii conștient de prezența aceea inefabilă, dincolo de cuvinte, dincolo de explicații, dincolo de definiții și o savurezi ori de câte ori te reconectezi interior cu ea. Da. Vreau să te întreb dacă simți sau un sunet deosebit atunci când ești în starea asta, starea de liniște. Unii spun că ei aud un sunet și eu aud, adică se aude, dar nu știu dacă asta într-adevăr este legat de această stare. Pot apărea și sunete, nu este obligatoriu și ține de la individ la individ. Deci nu pot să cred că e o rețetă magică sau o soluție sau o definiție exactă. Trebuie să fie într-un anumit fel și să o încadrăm într-un concept. Da, un prieten de pe Facebook care mai comentează legat de aceste subiecte și spune că să te concentrezi la sunetul liniștii și se aude la unii, nu se aude la fel la toți, dar să fii atent că se aude în urechi în sunet și atunci poți să fii mai atent. Până când nu mi-a spus despre lucrul ăsta, nu eram atent și nu auzeam niciun sunet, dar acum sunt atente când mi-a spus. Până și simt. De acel sunet e ceva conștient de acel sunet. Da, trebuie deci să fii conștient. Mai adânc, devii însă și observarea. Da. Fără observatorul dispare și cel care meditează dispare în acel spațiu pur și simplu al observării. Rămâne observarea și atât. Rămâne doar ceea ce este în tine, care este... Care este peste tot. Da, care este peste tot. Și, de fapt, poți să fii atent în jurul tău, nu știu, observându-l pe el.
Până la urmă, conștiința este tot ceea ce există și tot ceea ce există este conștiință. În momentul în care practici această observare internă și acea muncă, să-i spun, impropriu, dar trebuie să folosim cuvinte pentru a ne exprima, internă, o muncă internă de focus interior și de atenție sporită către interiorul nostru, nu în afară, că cea mai mare putere a noastră este atenția și de obicei atenția ne-o dăm celorlalți. Ne place să punem etichete, să-i observăm pe ceilalți, să împărțim lumea asta în bune și rele. Păi aici e vorba de lucru cu ego-ul nostru. Da. Și atunci în această introspecție și atenție și focusare mereu, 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 mereu în interior, ea la un moment dat intră aproape, ca devine o meditație continuă. Ai o stare de liniște, de prezență, chiar dacă desfășori orice altă muncă de zi cu zi și sezizezi prezența divină și așa în orice, și într-o floare și într-un animal și în orice manifestare din univers simți acea conectare profundă. Da. Conștiința este totul. Este cartea lui Hawkins, Calea Renunțării, spune că poți să dizolvi ego-ul renunțând la emoțiile negative, înlocuindu-le cu cele pozitive. Dar se poate și este și o cale mai ușoară, pentru că eu zic că atunci când ești atent înăuntru tău, dacă ai reușit să fii atent înăuntru tău, ego-ul deja se dizolvă în felul ăsta. Dar acea dizolvare a ego-ului trebuie văzută ca se produce așa instant și el nu mai apare, ne manifestăm, trebuie mereu să fii atent la ceea ce apare, pentru că formele de gândire și manifestările ego-ului, odată cu acel parcurs interior, ele devin din ce în ce mai sensibile, mai profunde, ele capătă niște nuanțe foarte subtile, foarte subtile, te prinde și nu-ți dai seama că ești din nou iarăși prins într-un ego spiritual, într-un, mă rog, pot îmbrăca tot felul de forme și foarte, foarte subtil, ele se rafinează acel ego și felul în care te lipești din nou de toate aspectele, chiar și de te îndrăgostești de o anumită cunoaștere pe care vrei să o promovezi, pe care vrei să o dai și celorlalți, și aceea iarăși este o formă mai subtilă, din ce în ce mai rafinat, mai subtil. Și așa cum spunea și papa, și când a fost întrebat dacă el ca maestru realizat mai are starea de vigilență sau trebuie să o manifeste, și el a spus până la ultima suflare. Tot timpul atenția și focus trebuie să fie interior, pentru că trăim și ne manifestăm în acest corp și ăsta e ansamblu, nu? Minte, corp, cu tot ce înseamnă el și cu tot bagajul ăsta. Și suntem aici, în această manifestare umană. Da. Noi spunem că ne dizolvăm ego-ul, dar de fapt el nu se dizolvă, el rămâne. Numai că putem să-l folosim cum vrem noi. Dacă, da, nu mai are dar, aceeași. Dar pentru asta trebuie să convingem mintea că nu este spre rău ei, ci este spre binele ei să ajungem la această stare. Oricum, mintea tot timpul se va opune acestui proces, pentru că dar cumva sunt... înseamnă moartea minții. Nu moare, de fapt. Nu e o moarte, da, așa cum ne imaginăm noi, o moarte. Nu ne mai folosește o dispariție. Pe noi. Da, nu e o dispariție a minții în care moartea pentru noi înseamnă dispariție sau asociem cu termenul de dispariție. Nu este așa. Este nu mai suntem așa identificați cu ceea ce aduce mintea. Nu? Că de obicei, având
stări emoționale profunde, de frică, de mânie, de ură, de mândrie și rezonăm și atragem din univers gândurile specifice acestor emoții, ne identificăm cu ele și așa apare suferința, apare boala, apar toate, pentru că suntem în frecvența aceea de vibrație. Sigur, calea renunțării și metodele care se mai aplică, metoda Sedona, pe care o promovează domnul doctor Iulian Zonnstein, cu mare succes și într-o formă extraordinar de potrivită în vremurilor noastre. Și căile și metodele toate care sunt, cumva ne găsim tot felul de scuze, pentru că mintea le respinge. Undeva ea simte că nu mai are acea autoritate în ființa noastră și pierde autoritatea, practic. Adică, așa spunem că pe măsură ce ne trezim spiritual, mintea devine slujitorul nostru. Din stăpân, ea devine un slujitor. Adică, nu mai suferim atât de mult la imaginile pe care mintea ni le creează în viitor. Numai odată un trecut vindecat nu mai generează un viitor înfricoșător, imaginar, nu? Fricile până la urmă toate sunt în imaginația noastră și de asta este important acel lucru cu noi. Chiar și mersul la un psiholog, chiar și terapiile, că sunt atât de multe acum, constelațiile familiale și câte alte terapii, sunt foarte multe, care ne ajută să curățăm, să vindecăm, să acceptăm acel spațiu, că pentru mine un pas important și care eliberator a fost acceptarea. Să-ți accepți natura ta profundă și natura ta umană și să te accepți din ce în ce mai mult, cu toate tenebrele, cu toate așa zisele greșeli, eu nici nu le-aș mai numi cu greșeli, dar mă reîntorc mereu și mereu la acceptare. Uh-huh. La acceptarea aceea care eliberează iubirea condiționată și o face în iubire condiționată și în pace și în armonie. O acceptare profundă a naturii noastre ne face să trăim în armonie cu restul persoanelor din jurul nostru, pentru că atunci mai ușor accepți și greșelile și natura umană a celor din jur. Și este important acea transcendere a emoțiilor, de fapt este o acceptare a lor în metoda aceasta de releasing și chiar în calea renunțării pe care ai pomenit-o. Acolo primul pas este să devii conștient. Deci e definitoriu să devii conștient, deja ai făcut un pas în spate. E o autoritate mai mare în interiorul meu care a devenit conștientă de un anumit comportament, de o anumită emoție. De cele mai multe ori nici nu ne recunoaștem propriile emoții. Le vedem în ceilalți, dar când e să privim în spațiul nostru interior, spui că eu nu sunt furios, eu nu am stări de mânie, eu nu... Dacă știm că ceilalți sunt oglinzile noastre, putem fi atenți după aceea să vedem. Tocmai vedem cine deranjează în ceilalți și atunci căutăm în interiorul nostru de ce ceva m-a deranjat, nu? Că un anumit aspect pe unul deranjează și pe altul nu. Priviți doi frați care cresc în aceeași familie, în aceleași condiții, cu aceiași părinți, mănâncă aceeași mâncare și au parte de aceleași experiențe de familie. Unul este amprentat într-un fel și altul în alt fel. Deci, ține de natura noastră interioară și munca acolo e în grădina proprie, trebuie să sape, nimeni nu poate să vină să sape în propria grădină. Da. Aș zice că o metodă bună ar fi să nu-ți mai crezi mintea și pentru asta recomand Sfidătorul, filmul ăla care este foarte bun,
care îți arată ce-ți face mintea, sau cărțile lui domn Miguel Ruiz, care vorbește, care numește mintea, o numește da. Parazitul. Da, da, pentru că el spune așa, că mintea să nu o crezi, că ea să nu o crezi nici pe a ta, dar pe a celorlalți. Sigur. Pentru că ea întotdeauna te minte. Și de fapt, de ce te minte? Pentru că nu este atent, nu este acum, nu trăiește acum. Ea trăiește în trecut și se gândește la viitor. Și de asta ea nu știe niciodată adevărul. Starea de prezență. Se spune că mintea nu cunoaște adevărul. Da. Și nici nu face diferența între adevăr și fals. Poate fi numit și așa. Eu personal n-am mers pe calea aceea în care mintea este un dușman și nici... Nu un dușman, dar poți să râzi de ea când o observi. Sigur, și, da. Sigur că da. Odată conștientizat acel martor intern în care eu sunt conștient de un anumit aspect din interiorul meu, deja e un pas foarte mare. Deja este o trezire. E un mic pas către trezirea aceea interioară. Pentru că de cele mai multe ori nici nu ne dăm seama de vocea aceea care tot timpul ne spune ce să facem. Și după ce ai observat și ai devenit propriu-ț observator și ai văzut, urmează acceptarea. Nu? Așa cum spune, îmbrățișează-ți umbra. Să iubești acea parte pe care o observi. De cele mai multe ori ne învinovățim, respingem, ascundem părțile care nu dau bine, care nu ne plac, pentru care putem fi judecați de respinși de ceilalți, ascund că simt ceva ca să mama să mă iubească în continuare sau tata sau partenerul sau cineva, și atunci părțile acelea ascunse ne țin blocați. Mai devreme sau mai târziu ele vor ieși la suprafață într-un anumit context. De-aia este foarte important să le vedem, să le acceptăm, să le iubim și apoi să ne manifestăm intenția interioară de a le lăsa să plece. Ai o intenție, ok, te-am văzut, te accept, te iubesc și te las să pleci. În tot în iubire, tot în starea aceea de acceptare în iubire. Nu o acceptare blazată, domnule, așa mi-e soarta, ce să fac, n-am încotro. Nu așa, cumva... într-un sacrificiu intern, ci într-o bucurie a experienței, până la urmă, chiar și cele mai dureroase experiențe ale noastre sunt o lecție, învățăm ceva de acolo. Dar revenim la discuția noastră după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit în partea a doua a emisiunii și voiam să vorbim în continuare despre faptul că, așa cum ai spus, trezirea din acest somn al minții se poate petrece și brusc, dar de cele mai multe ori e gradat. Și cel mai mult mai impresionat cazul lui Eckhart Tolle, care a avut această experiență care nu explică foarte mult. Fine, nu mai avea serviciu sau nu știu ce s-a întâmplat. Avea o depresie. Și avea o depresie puternică. Și s-a trezit în urma unei experiențe foarte puternice și a rămas în această stare de conștiință. Dar... Da, la puține persoane Persoane care se petrece acest lucru. Da. De cele mai multe ori e un parcurs acolo interior și practic așa
întrebând persoane care au experimentat stările de trezire, spune că e un parcurs fără oprire, adică toată viața. Ești atent, ești vigilent, ești într-un parcurs, cumva, să-i spunem, interior. Dar de cele mai multe ori se întâmplă trezirea după o experiență sau după o boală. De multe ori încep să cauți după o boală, mai ales când ai o boală mai gravă sau anumite necazuri și atunci încep să cauți. Da, citisem undeva că Iisus, când a fost întrebat de ce Dumnezeu a lăsat suferința și boala, a spus pentru că, din păcate, suferința este cel mai bun învățător. Adică în momentele când ne merge bine și avem ori starea aceea de călduț, de confort, în care nu mai vrem să avansăm și ne ține pe loc, sau stări confortabile în viața noastră, mai puțin avem căutarea interioară. Și nu este imposibil, cunosc și oameni care sunt realizați și material și din alte puncte de vedere și caută această regăsire interioară, dar de cele mai multe ori se petrece și începi căutarea adevărată în urma unei suferințe. După cum spune Buddha, suferința se datorează ignoranței și, depășind ignoranța, ne trezim. Da, am ascultat relatarea unei doamne care s-a vindecat de cancer prin noua medicină germanică și și-a început relatarea spunând că acea boală a fost cel mai mare dar din viața ei. În felul ăsta s-a descoperit pe ea și și-a descoperit cauzele profunde ale acelui dezechilibru care a dus la boală și a început o călătorie aceasta fascinantă în interiorul ei. Da, de cele mai multe ori este asociată și bolile nu fac decât să ne tragă de mânică. E un semnal de alarmă acolo că s-a produs o scindare în energiile noastre, că nu mai suntem plini de armonie, de iubire, de înțelegere. Buddha, când a fost întrebat ce a dobândit în urma iluminării, a spus nimic, dar vă pot spune ceea ce am pierdut. Suferința și stările de furie, de mânie, de stările acelea joase. Da, știi, poate nici eu nu începeam să caut, să merg pe calea asta spirituală dacă nu aveam boală, care și la mine a fost un dar, declanșator. Da, pentru că am învățat, pe lângă faptul că am început să mă alimentez corect după cărți scrise de Günther, după sfaturile lui Valeriu Popa, și am întâlnit și o carte de yoga în care scria despre, și am început să citesc carte de yoga. Da. Și am început să învăț. Așa începe, la fiecare începe într-un anumit fel, într-un anumit mod. Sigur că acea curățare, să spun, emoțională, implică și grija pentru corpul fizic, când începi să devii conștient cu ce îl alimentezi, de aerul pe care îl respiri, de modul în care respiri. Noi de cele mai multe ori respirăm inconștient și superficial. Și să ne acordăm câteva minute pe zi în care să respirăm profund. Chiar și o emoție puternică poate fi stăpânită mai ușor sau traversată mai ușor când devenim conștienți de respirație. Atenția asupra respirației face ca respirația să fie din ce în ce mai profundă. Mai când profundă și acolo se întâmplă o grămadă de mecanisme. Da. Nu, se aduce mai mult oxigen în ființă, creierul, toate organele sunt oxigenate mai mult, funcționează mai bine și încep să se secrete endorfinele și e acolo un proces profund pe care nici nu-l cunoaștem și nici nu-i nevoie să-l cunoaștem. Până la urma urmii, inteligența aceasta universală face ca alimentele
să se digere în interiorul nostru, inima să bată, ficatul să funcționeze, până cea mai mică celulă din corpul nostru funcționează într-o armonie și o sincronicitate cu tot corpul, aproape de neconceput pentru mintea umană. Nu putem cuprinde ce e acolo. Da, cum spune Eckhart Tolle, spune că atunci când apare o boală, te face să te simți mai mic. Da, această boală. Ți-aduce umilință. Și, da, ți-aduce umilință. Și nu ai un control asupra nimănui, asupra nimic. Observi și da, că nu ai control. Și atunci ajungi mai mic și cauți să înveți, să cauți să cunoști mai mult și să vezi ce măsuri poți să iei. Odată cu smerenia asta, cu umilința, da, ego-ul îi mai micșorez cumva din puterea aceea că eu fac tot. Dar mulți nu înțeleg ce înseamnă această smerenie, această umilință, că ei se gândesc că adică să accept jignirile celorlalți sau când spui de umilință, deci nu e acest lucru. Nu. Umilința e, după părerea mea, să te abandonezi divinității, nu? Să te abandonezi și să-ți dai seama că nu e nimic în controlul nostru. Da. Privit din punct de vedere al conștiinței și într-un mod profund, noi nu suntem separați și nu, noi nu suntem făcătorul sau acel controlor al vieții. Viața de cele mai multe ori ne demonstrează că are propriile ei legi, propriile ei reguli după care funcționează, ne aduce experiențe dintre cele mai năstrușnice, uneori mai neplăcute, dar totul cu scopul de a ne trezi. Eu așa zic că fiecare pas pe care îl faci într-o zi, totul este către Dumnezeu, către trezirea aceea interioară. Și al găsi pe Dumnezeu în interior, nu în afară. Odată descoperită spun mult, devenit conștient de acea divinitate din interiorul nostru, ea parcă se răsfrânge în afara noastră, din interior, deși ea este peste tot. Dar nu mai avem așteptări, nu mai așteptăm să ne facă cineva fericiți. Suntem pur și simplu fericiți prin simplu fapt de a exista. Da, majoritatea, adică multe persoane, nu știu dacă majoritatea, caută pe cineva care să-i învețe, ca să nu mai fie în stările astea negative. Așa e, la început și căutăm, da, așa și copilul mic, da, când începe să meargă, se ține de canapea, se ține de scaun, de un perete, până când începe să meargă singur. La început, așa, pornim într-o aventură a cunoașterii, până ne dăm seama că nu avem nevoie de acea cunoaștere, da, și dăm drumul cunoașterii. Da, da. În pasul final, da, la început dai asta drumul facem. Și la început cunoaște. Asta facem, căutăm, da, să cunoaștem, să vedem, dar este necesară și cunoașterea. Că este necesară, da, e un pas. Dar la fel cum e necesară, da, și rugăciunea. Da. Dar când ajungi prin cunoaștere să-ți dai seama că nu ajungi să te trezești, atunci părăsești această cale și cauți alte metode. Dar un maestru spiritual are însemnătate pentru noi, adică ne învață ceva, ne sigur poate învăța. Da, prin exemplu propriu. Prin exemplu propriu, nu? Da. O cunoaștere sterilă care vine dintr-un înțeles mental ajută prea puțin, prea puțin. Cea care vine dintr-o experiență proprie, dintr-o trăire, iar emoția aceea, cuvintele au emoție, le simți încărcătura, ele vin din spațiu acela infinit, în care, așa cum îl percepe un maestru adevărat, mai are o inimă atât de mare, încape toată lumea acolo. Deci e un spațiu, e o liniște și simți asta. În prezența unui om trezit spiritual, nu l-aș numi nici maestru, nici guru, i-aș spune că e un om trezit spiritual, simți magnetismul acela. N-ai mai vrea să te desparți de el. Ai vrea mereu să fii în câmpul lui, chiar dacă nu vorbește nimic. Să fii acolo cu el. Așa, da, simți în prezența a unor pusnici, a unor oameni care au
au desăvârșirea, desăvârșirea interioară, nu toți cei care stau în pustietate reușesc, au unui sfânt, au unui om care e credincios, indiferent prin ce cale a ajuns el acolo, că prin creștinism, că prin altă religie, că prin, eu știu, altă practică interioară, dar îl simți. Acei oameni se simt. N-ai putea să definești nimic despre ei și să spui este așa sau trebuie să fie așa, ci doar îl simți. Și de asta atunci când se organizează anumite întâlniri, persoane de genul ăsta maestri, vine multă lume ca să trăiască în acest câmp al lui. Să trăiască în acea și chiar situație. Se pot petrece vindecări. Cu ocazia asta, cum spunea și Hawkins, că el a vindecat multe persoane după ce atins iluminarea. Mii de persoane care veneau și făceau coadă la ușa lui, la cabinet. Da. Și oamenii vin cu acea încredere și speranță și încrederea, credința. Așa cum spunea Iisus, nu eu te-am vindecat, ci credința ta că eu te pot vindeca. Da. E foarte important. Spre ce ne focusăm atenția, nu? Apoi vine credința. Eu pot să observ mai multe lucruri și le dau atenție și apoi le cred sau nu. Întâi atenția, mi îndrept atenția către ceva și apoi vine credința. O validez sau nu o validez în interiorul meu. Dacă o spunea, nu știu, am citit într-o carte că Ramana Maharshi, când se plimba, animalele se luau după el. De toate și animalele, și sălbatice, cu atât mai mult simt starea aceea de prezență, de liniște, de armonie. Deci nu se atacau între ele. Da, iubire necondiționată. Da. Simțeau această iubire? Deci un maestru adevărat este un exemplu viu de iubire necondiționată. Da. Dar scopul învățăturilor astea spirituale înseamnă sfârșitul suferinței? Asta este scopul? Poate fi și asta un scop de a elimina suferința. La început, nu? Da. La început. Să zic că pornești pentru că m-am săturat să mai sufăr, m-am săturat să am o viață plină de durere. N-aș putea să spun că suferința dispare odată cu trezirea spirituală, ci nu ne mai atinge atât de tare. Nu? Să ne amintim că mari iluminați ai lumii au murit de boli, de cancer, de... Pentru că nu e interesat să... Da. Și era perfect integrată. Da. Da. Acea suferință era integrată în ființa lor și nu îi mai afecta atât de mult și nu mai era o respingere. Dar dacă de asta ar fi vrut, zic că e importantă. Dacă ar fi vrut, ar fi putut să fie sănătoși. Da? Acceptarea, asta mi-e crucea mea, da. Asta o port eu. Nu? Până și Iisus a avut starea aceea și a acceptat acel destin de a deveni, nu, Mesia și... și-a purtat crucea, o anumită stare de suferință sau o anumită traumă pe care am avut-o, ea nu dispare din câmpul nostru informațional. Ea rămâne acolo, trecutul e trecut, nu-l mai putem modifica cu nimic, ci doar să-l acceptăm, doar să-l integrăm, să-l acceptăm și să-l îmbrățișăm. Odată, așa se produce vindecarea, când eu accept acea traumă care mi s-a petrecut în copilărie. Da, când înțelegi cauza, de obicei se petrece și vindecarea. Vindecarea nu înseamnă că eu am uitat trauma. Este ascuns în subconștient, poate. Ascundem în subconștient toate sentimentele legate de traumă. De exemplu, furia, ura, mânia, neputința, că n-am putut să mă apăr, că n-am putut să ripostez, că suferința aceea e enormă, aceea o ascundem.
Dar și aceea trebuie ventilată și adusă la lumina conștiinței, emoțiile acelea pe care le-a reprimat, dar faptul în sine că am avut parte de o anumită experiență negativă, de o traumă, aceea va rămâne în câmpul conștiinței și a memoriei mele. Nu pot decât să vin să o îmbrățișez, să o accept și să-mi port crucea, să spun, aia e crucea mea, asta trebuie eu. Asta a fost experiența mea umană și o accept ca atare, să nu o mai resping. Că de obicei o respingem, de ce eu, de ce mie, nu meritam. Vine mintea cu tot felul de judecăți acolo. Da, dar vine mintea și spune că vreau să fiu fericit. Deci oamenii vor să fie fericiți. Pot să fie fericiți atâta timp cât sunt în ego, cât nu sunt treziți spiritual? Poate interveni un soi de fericire, că mi-am cumpărat o mașină nouă, cu o casă, că am realizat ceva, nu știu, am pictat, am desenat, am cântat, dar stările acelea nu durează. De aceea ele sunt de moment. Sunt stări de plăcere. Da, pentru că dorința, chiar Eckhart Tolle, parcă dezvoltă foarte bine chiar în puterea prezentului, foarte mult acea energie a dorinței. Sunt focusat și îmi doresc foarte mult și sunt cu focusul acolo și se creează un spațiu emoțional al dorinței încât se creează ca o presiune interioară. Vreau să reușesc să fac chestia asta, nu știu, să construiesc o casă, să-mi iau o mașină. Și în momentul când ai dobândit lucrul ăla, apare o stare de relaxare, de dispariție a dorinței pentru puțin timp, aia ne dă starea de bine. Când s-a dezamorsat și ok, am mașina dorită și trăiești starea aceea de împlinire interioară, de echilibru, în care, wow, ce relaxare, ce minunat este că am împlinit și mi-am cumpărat sau am dobândit sau am creat sau am făcut ceva. Dar apoi imediat trăirea în momentul prezent nu ține. Da, imediat mintea vine și îți aduce altă tentație. Vede, vrei altceva. Vede la și vei că acel lucru nu ți-a împlinit. Nu? Da. Acel gol uneori care îl simți în interior. Se simte ca un gol pe care vrei să-l umpli cu lucruri din afară. Și de multe ori în partea a doua, a treia a vieții încep să vezi, mai mi-am dorit asta, am făcut aia, dar ceva tot mai lipsește. Ceva mai lipsește și lipsește tocmai acceptarea aceea plină de iubire interioară în care nu mai ai nevoie de lucrurile exterioare ca să te simți împlinit și să vezi iubirea necondiționată în jurul tău, o vezi și într-un animal de companie, și într-o pasăre, și într-o floare. O vezi peste tot, în momentul în care înăuntru tău e liniște și pace. Da. Și acceptare. Eu rămân la acea idee a acceptării. Da. Dar se vorbește mult despre trăirea în prezent. Eu zic că nu este corect să spui trăirea prezent. Sau este corect trăirea în prezent sau trăirea prezenței? Cred că ar fi o mică diferență. În momentul prezent pot fi prezent fără să fiu conștientă de starea de prezență. Da. Deci pot să trăiesc momentul prezent, acum mă focusez, sunt aici cu toată ființa și te ascult și uite, facem emisiunea asta și sunt aici prezentă cu tot în momentul acesta și devii conștient că tot ceea ce se petrece în momentul prezent se poate petrece în urmă sau înainte. Deci, e numai asta aici. Dar starea de prezență e mai mult de atât. E mai mult de atât să devii conștient de spațiu care cuprinde acest moment prezent. Devii conștient de spațiu care susține, să spunem, masa asta sau
Starea de prezență nu poate fi definită în cuvinte. Poți vorbi, te poți referi la ea. Dar poate să apară o stare deosebită cât trăiește această prezență. Da, e stare de prezență. Și de obicei apare. Și poarta de intrare e numai momentul prezent. Da. E ca o fereastră, pe acolo intrăm în acea prezență. Nici n-am avea cum altfel. Nici nu... Totul se întâmplă acum. Acum și aici. Prezentul este acum. Da. Mereu, în fiecare clipă care trece. Iar starea de prezență o simți atunci când ești cu focusul mai mult în interior la început și simți că îți locuiești acest trup cu toată ființa ta, nu? Și apoi o simți starea de prezență că cuprinde toată încăperea și e mai mult de atât. E cufundare acolo într-un spațiu fără de spațiu, ca să-i spun. Îl numim spațiu, folosim cuvinte pentru a ne exprima, pentru că n-avem cum altfel comunica decât în tăcerea aceea absolută și sunt multe împărtășiri și ghidări în tăcere. Și chiar am participat la una în weekend și a fost minunată. O conectare dincolo de cuvinte. Cred că dacă am fi vorbit o zi întreagă, nu ne-am fi putut conecta între noi așa cum am făcut-o în tăcere. Mintea mai puțin poate explica și defini ceea ce se petrece, de asta e dincolo de minte. Dar sunt multe persoane care resping practica, mai ales practica, vorbesc și de practica meditației. Spune că nu are niciun rost să faci meditație, că trăiești numai în momentul ăla cât faci meditație. Dar ăsta este începutul, nu? Ăsta este începutul, depinde și meditația, cu ce scop o faci. Și cum o faci. Dacă te focusezi și mergi în interior pe starea de prezență și jumătate de oră în fiecare zi îți induci la un moment dat și starea asta și stai cu focusul în interior pentru a simți starea de prezență, azi un pic, mâine un pic și știți cum la picătura chinezească, la un moment dat începi să simți starea aceea de prezență dincolo de meditație, dincolo de spațiu care l-ai acordat meditației, începe să devii mai conștient de această stare de prezență, indiferent de ce faci în cursul zilei. Da. Am un prieten virtual din care vreau să citesc ceva. Deci el spune poem Trezirea din vis. Și spune așa, fii total disponibil acestui moment așa cum este el, total dezgolit aici, nu mai ține nimic în brațe, lasă orice vrea să vină să o facă, lasă orice vrea să plece să o facă. Adoptând această atitudine, sinele tău se revelează singur, la fel cum apa limpede rămâne la suprafață, iar tot nisipul și mizeria se duc la pământ și ești în acel moment care este adevărul. Dar fiindcă timpul emisiunii noastre s-a sfârșit, încheiem aici. Am încheiat-o foarte frumos cu această poezie. Mulțumesc pentru participare. Mulțumesc. Îi mulțumim telespectatorilor pentru atenție. Îi așteptăm în fiecare miercuri seara la ora 19 cu noi emisiuni frumoase. Până atunci, toate bune. La revedere! La revedere!